tati, încet. Da. Hai, iubire, mama, ia-l, mama, ia-l. Gata. E gata și asta. E gata. Nu se pișe acum. Nu mai te era fric să pun mâna pe el. Da? Da, mă uite pe mine, că Când dau a așa. schimbat? Da. Încet, încet. Oale, mai crește să nu, buricul. Hai, dai, dai. E fric, nu mai. Mă uitam, da, mă uitam. Că când l-am dus la asta, l-am spălat, l-am parfumat. Am dat și cu parfum, am dat, știi? Să, băi, chichișan. Zici că ești chichișan tu. Uite, trage-te păr de... Ha, nu ferești. Păi nu ne-a lui Dumnezeu. Da, tati, da. Gata. Da. Uite aici. Ei, gata. Gata. Îi dau tot pe ăștia în seara asta, că îi ține cald ăștia, știi? Hai, vedem. Am băgat de la spălat, la greu, de-a lui. Dacă să dăm lapte, știi? Lăptică? Facem lăptică? De muleagă de lăptică? Îi dau tot Da? ăla. Știi că am văzut că mănâncă mai mult și să facă mai repede. Ca să mă lasă și pe mine să dorm în seara asta. Facem lăptică în seara asta. Hai să fim mămica. Mămica, ceau. Da, ceau. Zi ceau. Ceau. Gata. Gata, mama, gata. Uite că am terminat. Îmi fric cu degetele astea a lui, de Cichișan. Și băie frumos avem noi aici, așa? Și băie frumos avem noi aici. Ia-mi chidi rășul ăla, că mai e. Gata. Gata, ne-am schimbat și pe ăsta micu. Ia să pune căciulița asta să vedem ea. Da, o, de ce frumos el, mă, ce frumos el. Ia leagă, Ioane. Gata, pauză. Asta se leagă. Stop.